Începem să facem câteva exerciții pentru a avea grijă de postura noastră. O să stăm în așezat în prima dată și din această poziție vreau să facem următorul lucru. Vom sta cu degetele mari orientate spre tavan și apoi voi face o mișcare de ducere a brațelor spre înapoi și degetul mare se duce spre spate. Și începem de 10 ori. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, foarte bine, 9, excelent, 10. Asta este primul exercițiu pe care putem să-l facem cu succes. Vei sta în lateral în raport cu peretele. Pentru mine voi începe cu brațul drept și din această poziție vreau să mergem cu brațul până sus la ora 12. Pornim practic de jos, de la ora 6 și mă duc până la ora 12. Important este să găsești o distanță față de perete optimă, cât să nu simți că produci o durere în articulația umărului. E posibil să-ți fie confortabil dacă stai la 30 de centimetri. Ideal este să te duci cât mai aproape, chiar cu umărul lipit de perete. 10 repetări, începem acum. 1, 2, foarte bine, 3, 4, nu ne răsucim din trunchi, căutăm să nu facem mișcări de compensare, 6, 7, 8, 9, 10, foarte bine, schimbăm partea, 1, 2, 3, foarte bine, 4, privirea înainte, trunchiul înainte, 5, foarte bine, 6, 7, până la ora 12, 8, 9 și ultima 10, foarte bine. Acum vreau dori să facem o urcare a brațelor pe perete. E foarte interesant faptul că acest exercițiu o voi pune cu spatele. Uite, să văd dacă pot să mă pun ușor în lateral aici. Așa. Și din această poziție o să vreau să încercăm să urcăm și să împingem ușor spre înainte în capătul mișcării de 10 ori. Ne pregătim 3, 2, 1, haideți! 1, 2, foarte bine, 3, 4, 5, foarte bine, 6, 7, 8, 9, 10. Excelent! Toate aceste exerciții te pot ajuta foarte, foarte mult să-ți îmbunătățești calitatea articulației scapulo-humerale. Sunt mult mai multe exerciții pe care ar trebui să le urmezi. Te invit și pe tine să te ridici. Haide, repede, repede. Și din această poziție, pentru început, o să vreau ușor de tot să încep să întinzi pe câte un picior. Facem acest lucru de 20 de ori. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acum facem același lucru, doar că vom căuta să întindem și brațul, căutând să întindem foarte bine toată această lojă. Haideți să începem. Și te împingi pe vârf și împingi cu palma în prelungire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, încă 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acum, prindem brațele la spate și o să vreau să facem această extensie de coloană globală, trăgând bine de tot de palme. Haideți să facem acest lucru de 5 ori. 1, foarte bine. 2, 3, 4, 5, excelent. Așezăm pe carapea, pe scaun dacă ai și să facem 5 genoflexiuni, însă de data aceasta vreau să le facem foarte lente. 1, 2, foarte bine, 3, 4, haide, 5, excelent. Te așezi acum și din această poziție vreau să întinzi piciorul drept și ușor de tot te duci spre înainte și vom sta câteva secunde. Și 1, spatele drept, 2, 3, revenim,
1, 2, 3, revenim și 1, 2, 3, revenim, încă două repetări. 1, 2, 3, revenim și ultima 1, 2, 3, revenim. Schimbă piciorul, piciorul stâng se întinde, genunchiul este bine întins, spatele este bine, este așezat corect, avem un spate drept și ne aplecăm. 1, 2, 3, simți că toată plasa posterioară a piciorului se întinde. Haide, 1, 2, 3, foarte bine. Și 1, 2, 3, foarte bine. Întinde, 1, 2, 3, foarte bine. Și ultima, 1, 2, ce bine este. Instabilitate. Așadar, vreau să învățăm câteva lucruri simple, sper că v-ați luat prosopul, prin care să putem să generăm creșterea de mobilitate. Ce facem? În primul rând, o să vreau să punem prosopul în această poziție, da? Vreau să ducem prosopul ușor pe mandibula dreaptă pentru mine, îl duc și îl împing practic capul cât pot eu de mult și din poziția aceasta vreau să împing capul în partea dreaptă împotriva prosopului, da? Și 1, 2, 3, nu pot. Și de aici, cu prosopul, împing realmente și caut să cresc mobilitatea. Încă o dată, încă 3 secunde, spre partea dreaptă împingi. 1, 2, 3 și împinge cu prosopul mai mult. Acum, împinge împotriva prosopului spre dreapta. 1, 2, 3 și cu prosopul mai mult răsucești capul. Și stai aici 3 secunde. 1, 2, 3. Ușor de tot revii în spațiu de mobilitate normal. Același lucru și pe partea opusă. Ducem până unde ne lasă, împingem și încercăm să facem rotația capului spre stânga. 1, 2, 3 și relaxăm și acum blândețe plin cu prosopul în partea dreaptă și am capătat un grad nou de mobilitate. Din nou împing spre dreapta, spre stânga, încerc să fac rotație împotriva prosopului. 1, 2, 3. Relaxez și ușor derulez capul mai mult spre dreapta. Ultima repetare, încercăm să răsucim capul spre stânga. 1, 2, 3 și duc până în capătul de mișcare. Ușor revin. Wow! Știu cum vă simțiți voi? Că vei avea o problemă cu balonatul sau cu tranzitul, să te simți blocat, e bine, am să-ți arăt câteva lucruri extrem de eficiente în acest sens. De altfel, există și tehnica masajului de colon, colonul fiind o structură, repet, care o știm foarte bine din punct de vedere al poziționării sale anatomice. Plecând de la această înțelegere, vreau să știți că putem să începem în primul rând cu palma, cu dosul palmei, cu această muchie palmară, să începem de jos în sus, să facem această mobilizare. Deci caut în sens de jos în sus, să trag ușor de colon. Apoi în zona aceasta voi dori să fac o ușoară masaj în colonul transversal, în colonul transvers, de la dreapta către stânga. Iar apoi, în partea din stânga, voi dori să vin și să netezez cu astfel ușor spre în jos. Încă o dată, cu muchia palmei, din dreapta, voi căuta ușor de tot să fac o mișcare de ascensionare. Apoi pe colonul transvers, ușor de tot presez de la dreapta la stânga, iar pe colonul descendent de sus în jos. Apoi, o altă mișcare pe care o poți face pe parcursul zilei este realmente să faci această mișcare de masaj, prinzi și ridici, prinzi și ridici. Ușor, de câteva ori, în partea colonului transvers la fel, prinzi și ridici, prinzi și tragi, de la dreapta la stânga, iar apoi de sus în jos. Împingi ușor de sus în jos. Încă o dată, pe partea aceasta, a doua manevră, de jos în sus, prinzi și ridici, foarte bine, apoi pe colonul transvers, de la stânga la dreapta și apoi ușor te lași spre în jos. Aceste lucruri le putem face de 10 ori, fiecare astfel de manevră, deoarece vom simți realmente că tot ce avem noi aici în colon va începe ușor
să se dreneze. Un alt lucru foarte simplu pe care îl facem de obicei și când avem bebeluși este să le masăm burtica, însă masajul burticii trebuie să știm că îl facem de la dreapta spre stânga sau altfel spus în sensul acelor de ceasornic, da? Deci vom trage ușor și putem să facem chiar în formă ușor de cerc, în care presiunea este de jos în sus în dreapta, de la dreapta la stânga și apoi de sus în jos. Trag, împing, cobor. Trag, împing, cobor. Trag, împing, cobor. Trag, împing și cobor. Acesta este al treilea lucru pe care pot să-l